Vă salut, bă, băieți, aici Leu, iar acesta este primul meu episod de pe acest canal. Vreau să vă menționez de la început că acesta este un canal dedicat numai pentru gaming. Iar dacă mai aveți alte propuneri pentru alte jocuri de a ne juca pe acest canal, alături și de voi, desigur, nu uitați să-mi lăsați în secțiunea de comentarii. Astăzi este pe 5M, suntem pe Haze România, avem cred că în jur de 10 ore și suntem în facțiunea Taxi. Tocmai ce am primit acum un apel și mergem să vedem unde este dânsul. Am vorbit cu el la telefon. Dacă vă place ce fac, nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Ia să vedem unde este. A spus că este în prostietate. Da, nu mai în prostietate noi. Mergem acum după el. Așa că, ce vă pot spune, o să, dacă vreți să vă apucați și voi de un server de 5M, vă așteptăm aici pe Haze. Dacă puteți să intrați în facțiunea de Taxi. Și ce să vă mai spun? Vă aștept. Ia să vedem acum. Uitați că încă ne sună acest individ. Da, spuneți, vă rog frumos. Suntem pe drum. Sunt pe drum. Înghețați-o, domnul Frig. Eu vă înțeleg, domnule, este trafic în oraș, nu pot să zbor. Da, ce și voi așa, că ușerul și dacă oprește poliția, e urgent. Da, da? Trece de frig. Bine, bine, haideți. A few moments later. Bună seara! Taxi Haze, urcați vă rog. Bună seara! Greu mai bine, domnul. Unde să fie? Mersi, am pus checkpoint pe hartă. Bun, acum vom merge. Bun, deci, acum vom merge să respectăm liniile de viteză cu acest individ. Bate joc de mine? Domnule, asta este limita pe care trebuie să respect în oraș cu apă. Bă, bateți joc de mine, mai spun o dată, îți bagi joc de mine? Nu, nu? Calcă-mă accelerația. Așa, trebuie să stăm și la roșu, Mai bine pe jos. ca să putem să îl taxăm și să Da, facem ok, mai bine facem asta, mergem pe jos. Domne, hai mai repede, domne. Deci mai repede. Fac nepenază, vedem ce creează aici. Aici, pentru că trebuie. Mai repede, calcă dracu accelerația aia, bag-o a Domnule, vă rog treia. frumos să nu mă luați în... Bag-o a treia. N-am unde să bag. Bă, bag-o a treia, mă, bă, era... E roșu, mă, e albastru, e A, galben. e portocaliu, incredibil. Puteți bagi de mine. Uite că am prins verde. Nu pot să cred că era așa. Da, bă, nu, nu. Bă, nu-ți bate joc de mine, că, bă, mă dau jos acum din mașină. Nu, da, domnule, nu cred că vrei să chemăm poliția. Noi nu ne batem joc de nimeni. Asta este limita, n-am ce să fac. Mă dau jos din mașină, să dea drept. Domnule, n-am ce să fac, trebuie să stau în oraș. Mergi. Vreți să Băi, fiu dat afară bat. de să-mi pierd meseria? bat. Mergi, te bat, bă, Domnule, este roșu, nu? Nu am omule, te bat. Copile, te bat, câți ani ai? ce copil. Tu, câți ani ai? Mai mare decât tine. 39. Ia uzi, eu așa am 40, cât mai mare decât tine. Eu pot să spun copil. Mulțumesc. Pe vremea mea nu era semafor, era. Eu vă înțeleg, Era poezie, era eu vă două. înțeleg. Ce să facem, Măcar. domnule, asta este... Bă, mă dau jos acum și te albă stai dracu. Bă, tu-ți bagi joc, bă, mai bine nu apăra cu motorul. Da, da, bun, degeaba Care vă are amenințați. Măcar aveți aer cal la mașina asta, că morai și de fric. Și nu este aici frumos, ca să-l putem trece pe listă. Avem aia. Mamă, bă, până și ăsta cu autobuz în ea. Bă, omule. Da. Aveți asta să mică. Bună, Urcați-vă la... bună Plătiți-mi, zi. vă rog frumos cursa, 4.000. Ce să vă plătesc, domne? că vă Până aici plătesc. 4.000. Chemăm poliția dacă nu. Chem poliția, domnule.
cheamă poliția, bă, cheamă poliția. Urcați înapoi și să continuăm să poliția. mergem. Cheamă poliția. Cheamă poliția, am spus. Hai mă, să văd, cheamă poliția. Bă, mă, ce curaj asta să chemi poliția. Poate să meargă, mă. Colegii de mei sunt pe aici? În oraș? Nu mai sunt în oraș. Urcați, vă rog frumos înapoi dacă nu vreți să... Dacă nu, sau ce? Mule, mergi mai repede acum, deci... Bă, dacă ajungi, dacă nu... Acum aveți 4.000. 5.000. Dacă n-ajungi în 2 minute... Nu, dacă n-ajungi într-un minut... Într-un minut dacă n-ajungi... Nu-ți mănânci un bani. Dați-vă jos să vă dau bani. Dați-vă jos să vă dau bani. 6.000. Oprește dracu pe ăla mai întâi și după aia îți dau bani. Dă-te jos. Banii, te rog. Doamne, uite cine dai la una pe 6.000 vă costă până acum. Deschide geamul, mă, V-am deschis copile. geamul. Nu l-ai deschis, dă-te jos mai bine. Asta mă face copilul, doamne. Da, vrei bani? Dă-te jos. 6.000. N-am cum să vă dau bani, Da, ești turc. puteți. Bă, ești turc, Puteți. n-am cum să dau bani. Puteți să dați. Bă, măcar am mers pe moc. Dă banii acum dacă nu vrei să mă cobor la tine. E covarde, că... Îți mă țin, mă, de idiot. Omule, dă-te jos ca să-ți pot da banii, că nu poate să te dau așa. Da, poți. Ba, nu pot. Dar du-mă tu mai de timp acolo. Hai. Da, plătești. Da, puteți. Trebuie să văd dacă au oamenii mei 6K. 6.000. Dacă n-au... Tu ești bătut de aici. Lasă-mă aici. 6.500 ai. Dă-te jos. 6.500. Scuze, te-am bruscat de degeaba. Scuze, din greșeală. Din greșeală. Aolea. Nu mai dai, domnule. Dar uite-l și tu. 6.500. Dau cât cer vreau eu. Adică vă dau 5.000. Bine, dați-mă. Da, ce să-i cer? Nu ți-e pe asta. Mai primiți și asta mai vreți să faceți. Cred că am făcut puțin bine. Dar primul și altă. Apelul acest episod. Dacă vă place puțin, nu uitați dați un like. Bine, acum, bineînțeles că nu uitați. Așa merg ca să facă taximetru. Că dacă aș fi mai scris pe de-aia, nu știu ce uitam. Ca să facem un lucru deoarece nu mai avem viață de rău. Bun. Da. Sper că o să ne vin la tichet să vedem dacă e. Da. Salut, mă auzi? Salut, spune, te rog. Uite, l-am luat pe un băiat la apel, ce că era un pic de troller, că am făcut la început vreo 8 de la 8 apeluri, după am o sunat în continuu, în fine, l-am luat.
După aia tot să dădea jos, că o zis că să mă mișc mai repede, dar na, la noi e regulament și trebuie să stăm la roșii și la toate astea. Știi, să facem rope și Așa. să îl și taxeze în timp. Și la un moment dat nu vreau să-mi dea bani, am zis să merg mai repede, în fine. Trebuia să-mi dea 6500, mi-a dat 5000, am lăsat așa că n-am avut chef să mă cert. Și a început să-mi dea copul în mine să zică că din greșeală și ideea e că acum gen nu mai am deloc viața. Dacă pot să-mi dai un rewind. Anonimus. Da, Anonimus. salut. Ai primit? Da, mersi. Am o Da, comandă de... Am o... Da, Stai, Taxi Hey, spuneți cu ce vă putem ajuta. am o comandă acolo, chiar la barieră cu minte aici la mine. Puteți veni, vă rog. Ok, acum venim. Și să mă duceți până la căsuța poștală 3027. Da, o să ne întâlnim acolo și să-mi puneți pe GPS. Momentan n-am mereu o să vă... O zi bună. Da, da, la revedere. Bun, deci, am luat încă un apel. Haideți să vedeți cum îl taxăm pe dânsul. Facem niște bani până și astăzi. A few Băieți, moments haideți că am și later. revenit. Uitați aici, a făcut dânsul apel, îl sperăm să și găsim. Bine, ne-a sunat mai înainte. Cred că el este dânsul. Da, bună ziua. Dumneavoastră sunt V-am apelul. pus pe GPS, da. Bun, stați să dăm rezervare aici. Bun, pe GPS, da? Da, da. Acum, Păi cum bă, deja mi-a banii, nici n-ai pornit de plăc. Păi da, nu, că este și pentru staționare. Cam cât vă face până acolo așa estimativ? Estimativ, sincer, domnule, nu știu. Acum o să vedem pe aparat, nu pot să vă zic pe preț. Bă, dar de ce mergeți doar cu 48 la oră? Pentru că asta este... Permis chineză. Nu. Aha, te rog frumos, că trebuie să fac o chestie. Da, spune. Bă, vezi că mă duc să mănânc pe lumea cealaltă și până ajuns tu vingi la mâncat, ok? Am înțeles. Cam cât îți durează să mănânci? Nu mă, stai așa. Da. Acum Bun, mă deci duc l-ați văzut să pe iau. dânsul, că el merge acum Înțelegi, să de mănânce acolo. pe lumea cealaltă. Deci, asta Începe înseamnă cu asta și noi. bu. Sunt într-un... Nu, mă, că nu mă. Gen. Că n-am mai apucat să fac minereu, știi? Acum sunt într-un taxiu, mă duc să fac boom, știi tu. A few moments later. De curiozitate să vedem până unde. Nu, nu luam un taxi, nu am zis. Că mașina... Da, mă la prostul ăla, mă piși în gura lui. Cum vorbește pe noi. Aha. Oh, mama, de... Ăsta mă, ăla în albastru, băiatul ăla în albastru e acolo. Cum te moare să mergi de idiot? Ah, eu acum mă duc să iau boom. Înțelegi? Nu știu că trebuie să fac bani, știi ce zic? Că și ăsta. Nu știu, probabil. Nu vând bubele, că am nevoie pentru dro, înțelegi tu? Pentru drop de ăla de la magazin, știi ce zic? Pe minereuri, boss. Îmi trebuie One pentru hour later. salut. Ba, fișiță. Domnule, imediat ajunge. Eu zic să Bine. rămâneți aici ca să... După aia să vedeți. A, păi nenea, nu am 10 minute să-ți dau scuze că zic. No, God! No, God, please, no! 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 Da, păi atunci trebuie să decurgem la altă strategie, nu? Mă lăsați pe drum, direct. Trebuie să decurgem la o strategie în care să vedem ce aveți prin caj, ce aveți la dumneavoastră și atunci... O rezolvăm. Ce mașini aveți în garaj? Bă, nu-ți dau mașină. Atunci trebuie să hotărâți. Dacă nu chemăm poliția și să rezolvăm. Dar vrei ilegală. Ce să vreau? Ilegale. Yeah, boy.
Nu, nu am nevoie, am nevoie de bani. Dar bani murdari, vrei? Nu, nu vreau bani murdari. Bumbac, ceva? Ce să vreau? Bumbac. Nu, nu. Bă, omule, n-am bani, n-am bani. Dar câți bani ai la tine? 11.000. Perfect. 11.000. Nici pe Biza nu mai am că... Na, am făcut ceva. Mi-am luat 2 dube. Să hai că Bun, facem mai- așa, facem așa. Da. Te duc și ți-am numai 10 lei, regulă. Vreau mă eu dator. Bă, dar de ce mereu ai cu limitator de viteză, mă? Poftim? De ce mergeai cu limitator? Aia era limita la tine. Dă-i mă, Max, lasă. Da, hai, deci rămâne 10 lei să mai dau? 11.000 îți dau. Ok. Deci să văd că se poate să ne dea. Bine, 10 ca să mai rămân 1000, că am nevoie. Bine. Bine, mă-ți dau 11.000. Aici. Bă, nu intra, că n-ai voie. Bani. Acum, Taxi aici, da, spuneți. Cu ce vă putem ajuta? Sunt aici, m-a leșinat cineva, am fost la spital și am nevoie de mașina să vin să mă... Unde sunteți la spital? Da, la O zi spital. bună. 3, în Copoștean 396. Și sunt pentru sper de rest, sunt acolo, deoarece ar Ok. trebui să le aduc pe cineva în ce, ca pe care și el. Ok, Bine, de ok, fapt, știu. în colegă, dacă știți. Da, știu. Imediat să vin cu bestia pe drumul acolo. Bine, la revedere, așteptați-mă, vă rog. Deci, am făcut 15 minute, trebuia să avem 16 minute, dar închidem un ochi, că nu a avut rost să ne căpăm pentru mine. Așa că continuăm, mergem la celălalt apel și ne revedem din aia. Wow! Da, spuneți, ați la taxi, urcați. Da. Până la Puneți aici pe viitor. cel mai aproape garaj, sau îl pun eu ce? Da, s-a făcut și verde, fiți cum vreau să faceți. Da. Cred că asta este și ultimul pentru care l-am făcut. E aici, ok. Da, domnule, că vedeți până acolo. Nu, e ok aici. Bun. 1400. Ok. Dați-vă afară. Ești afară să pot să vă dau bani. Dar se poate și dinăuntru. Ai da, dar asta nu e tarif. Ok. Haideți, domnule. Acum. A few moments later. La revedere. Bă, uiți, ca după acest episod, nu uitați doar să like, un share și să vă abonați dacă v-a plăcut. Eu am fost Leu și ne vom revedea data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!